Matei, capitolul 21. Când s-au apropiat de Ierusalim și au ajuns la Betfage, înspre muntele Măslinilor, Iisus a trimis 2 ucenici și le-a zis: Duceți-vă în satul dinaintea voastră și în el veți găsi îndată o măgăriță legată și un măgăruș împreună cu ea. Dezlegați-i și aduceți-i la mine. Dacă vă va zice cineva ceva, să spuneți că Domnul are nevoie de ei și îndată îi va trimite. Dar toate aceste lucruri s-au întâmplat ca să se împlinească ce fusese vestit prin profetul care zice: Spuneți fiicei Sionului: Iată, regele tău vine la tine, blând și călare pe un asin, pe un măgăruș, mânzul unei măgărițe. Ucenicii s-au dus și au făcut cum le poruncise Iisus. Au adus măgărița și măgărușul și au pus hainele peste ei și el s-a așezat deasupra. Cei mai mulți din popor își așterneau hainele pe drum, alții tăiau ramuri din copaci și le presărau pe drum. Mulțimile care mergeau înaintea lui Iisus și cele ce veneau în urmă strigau: Osana fiului David! Binecuvântat este cel ce vine în numele Domnului! Osana în cele de sus! Când a intrat în Ierusalim, toată cetatea s-a pus în mișcare și toți ziceau: Cine este acesta? Este Iisus, profetul din Nazaretul Galilei! Răspundeau mulțimile. Iisus a intrat în templu, i-a dat afară pe toți cei ce vindeau și cumpărau în templu, a răsturnat mesele schimbătorilor de bani și scaunele celor ce vindeau porumbei și le-a zis: Este scris: Casa mea se va numi casă de rugăciune, dar voi ați făcut din ea o peșteră de tâlhari. Au venit la el în templu niște orbi și șchiopi și el i-a vindecat. Dar marii preoți și cărturarii, când au văzut minunile pe care le făcea și pe copiii strigând în templu și zicând: Osana fiului David! S-au umplut de mânie și i-au zis: Îi auzi ce zic? Da, le-a răspuns Iisus: oare n-ați citit niciodată: Tu ai scos laude din gura pruncilor și din gura celor ce sug? Și lăsându-i, a ieșit afară din cetate, s-a îndreptat spre Betania și a rămas acolo. Dimineața, pe când se întorcea în cetate, i s-a făcut foame. A văzut un smochin lângă drum și s-a apropiat de el, dar n-a găsit decât frunze și a zis: De acum încolo, în veac să nu mai dai rod. Și îndată smochinul s-a uscat. Ucenicii, când au văzut lucrul acesta, s-au mirat și au zis: Cum de s-a uscat smochinul acesta într-o clipă? Iisus le-a răspuns: Adevărat vă spun că dacă ați avea credință și nu v-ați îndoi, veți face nu numai ce i s-a făcut smochinului, ci dacă ați zice muntelui acestuia: ridică-te de aici și aruncă-te în mare, așa se va întâmpla. Tot ce veți cere cu credință, prin rugăciune, veți primi. Iisus s-a dus în templu și pe când învăța poporul, au venit la el marii preoți și bătrânii poporului și i-au spus: Cu ce autoritate faci tu lucrurile acestea și cine ți-a dat dreptul acesta? Iisus le-a răspuns: Vă voi pune și eu o întrebare și dacă îmi veți răspunde la ea, vă voi spune și eu cu ce drept fac aceste lucruri. Botezul lui Ioan de unde venea? Din cer sau de la oameni? Dar ei au început să discute între ei și ziceau: Dacă vom răspunde din cer, ne va spune atunci de ce nu l-ați crezut, iar dacă vom răspunde de la oameni, ne temem de popor pentru că toți îl consideră pe Ioan profet. Atunci i-au răspuns lui Iisus: Nu știm. Și el, la rândul lui, le-a zis: Nici eu nu vă voi spune cu ce putere fac aceste lucruri. Ce credeți? Un om avea 2 fii
Și s-a dus la primul și i-a zis: Fiule, du-te astăzi și lucrează în via mea. Nu vreau, i-a răspuns el. Pe urmă i-a părut rău și s-a dus. A mers și la celălalt și i-a spus tot așa. Și fiul acesta a răspuns: Mă duc, Doamne. Dar nu s-a dus. Care dintre cei doi a făcut voia tatălui său? Primul, au răspuns ei. Și Iisus le-a zis: Adevărat vă spun că vameșii și desfrânatele merg înaintea voastră în împărăția lui Dumnezeu. Fiindcă Ioan a venit la voi umblând pe calea dreptății și nu l-ați crezut, dar vameșii și desfrânatele l-au crezut. Și cu toate că ați văzut lucrul acesta, nu v-ați scăit nici măcar mai târziu și nu l-ați crezut. Ascultați încă o parabolă. Era odată un om gospodar care a sădit o vie. A împrejmuit-o cu un gard, a săpat un teasc în ea și a zidit un turn. Apoi a dat-o unor viticultori și a plecat în altă țară. Când a venit vremea recoltei, i-a trimis pe slujitorii săi la viticultori, ca să ia partea lui din recoltă. Viticultorii au pus mâna pe slujitorii lui, pe unul l-au bătut, pe altul l-au omorât, iar pe altul l-au ucis cu pietre. A mai trimis alți slujitori, mai mulți decât prima dată, iar viticultorii i-au primit la fel. La sfârșit, l-a trimis la ei pe fiul său, zicând: Pe fiul meu îl vor primi cu cinste. Dar viticultorii, când l-au văzut, au zis între ei: Iată-l pe moștenitor, haideți să-l omorâm și să punem stăpânire pe moștenirea lui. Și i-au pus mâna pe el, l-au scos afară din vie și l-au omorât. Acum, când va veni stăpânul viei, ce le va face el viticultorilor? Ei i-au răspuns: Pe nemernicii aceia îi va nimici fără milă și via o va da altor viticultori care îi vor da recolta la vremea cuvenită. Iisus le-a zis: N-ați citit niciodată în Scripturi că piatra pe care au lepădat-o zidarii a ajuns să fie pusă în capul unghiului? Domnul a făcut acest lucru și este minunat în ochii noștri. De aceea vă spun că împărăția lui Dumnezeu vă va fi luată și va fi dată unui popor care va aduce roadele cuvenite. Cine va cădea peste piatra aceasta va fi zdrobit de ea, iar pe acela peste care va cădea, ea îl va spulbera. După ce au auzit parabolele lui, preoții cei mai de seamă și fariseii au înțeles că Iisus vorbește despre ei și căutau să-l prindă, dar se temeau de mulțimi pentru că ele îl credeau profet.